Bine v-am regăsit la un nou episod și astăzi o să jucăm Rivals. Deci, o să mergem așa și dăm 1v1. Să vedem, poate o să reușim să pușăm către win streak 15. Am win streak 12 acum. Nu, acum eu aș vrea să fac win streak 15. Cred că am repetat, dar e. Asta e. Asta e. Tare lucru. Ce să jucăm? Hai jucăm în arena. Man, Crossroads! Bă, pe bune? Ok. Ok, să înțeleg că voiam... Cred că am greșit. Oh. Oh, shit. Ok. Gata. Ăsta o pățit-o. Puh. Noob. Gata. Cred că face un challenge sau... Ok, nu cred că trebuia să trag. Wow, unde este? Oh. Ok. Da. Să sperăm că o să reușim. Fiți atenți ce-i fac. S-a dus acolo? Da. Hai vino. Hai ieși. Nice. Ok. Mă pun aici pup. Da, mai bine nu mă mai pun pup, că nu văd. Oh. Fiți atenți aici ce-i fac. Cum a ajuns acolo, bă? Ok, am uit. Da. Mă gândeam, da, hai că nu cred că mă bate ăsta cu level 29, cu Mito am spirat de ăla ce o băgat o buci. Man!
way. Da. Cred că cred că ok, a fost destul de easy. Până acum a fost easy peasy. Fiți atenți. Fiți atenți. Ce-i fac? Dup, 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 dup. Deci. Ok. He's midden. Ok. What? Way. Why, bro? Way. Gata. Ok, cred că a fost destul de tare. Ui, Max, că îl bat pe ăsta, famez pe el. Dacă dădea Imex, cum era? Famam pe el, direct, famă, direct. Nice. Da. Acum, guys, problema e că dacă ne dă cu un de la transpirat cu levelul special, toate armele, toate skin-urile din joc și de astea, nu, dar nu găseam docs. Ok. O să joc ca un transpirat de ăla cu T mare. Da. Ue. Easy peasy până acum. Da, nu știu dacă are toate skin-urile. Cred că nu e de la transpirat și-o băgat Robux, da? Man, dar cum îmi dă cuțit? Ok. A little fine.
da. Ăsta e nevant cu cuțitul lui, așa că îi trag direct cap cu sniper-ul. Sau ha. Wow, ce noob. Da, normal că e noob. Normal că e noob de ăla ce sare pe toată harta și nu joacă și el are sniper, adică nu joacă cu sniper. El joacă, normal că e noob de ăla, că numai noobii vin de la apropiere cu sniper, gata. Ăsta și ăsta, get. Easy peasy. Wow! Adică, bro, mie nu mi se pare corect, ăștia-s cei mai mari nubi. Adică ei joacă sniper, își pun jump-pad-ul ăla sau își iau un satchel, și aruncă pe toată harta, vin și joacă cu scope de la apropiere. Bro, măcar dă nou scope dacă vrei sniper de la apropiere. Nu, el vine și cu scope-ul. Da, adică e noob, că de la apropiere, da, și eu vin la apropiere și îi trag una. Mai simplu. Dox. Cred că vrea sniper. Sau e hacker. Da. De ce lus? Ok. Fiți atenți. Da, ia noob de ăsta care joacă cu sniper de la apropiere. Ca idee. Ca idee, să vedeți și voi cu ce jucători mă dă pe mine. Se pare normal. Vine de la apropiere cu sniper-ul. Man, stai în bază dacă vrei să joci sniper. Stai la tine pe clădirea cealaltă și... Da. Ok. Da, wow, alege. Și mai și dă emote. Da. Cred că o să mă enervez la normal. Ce zicem? În ultima undă, hai să dau sniper. Probleu. Ca un noob, să fiu și eu ca el noob. Păi nu? Da, guys, aici se va opri acest videoclip. Maung și ne vedem la următorul episod. La revedere!